Luminița, să intre următorul, te rog. Da, doamnă. De română! Bună ziua! Bună ziua, luați loc. Mulțumim. Ce e ăsta? CV-ul lui Fernando! Băi, Fernando, vorbește un pic mai încet, rog. Bună ziua, am venit aici... CV-ului. Ăsta? Da. Am venit aici să-i facem și lui o fișă de casting, să-l încercăm să-l băgăm într-o bază de date. Am înțeles, dumneavoastră sunteți impresarul. Da. Este impresarul lui Fernando! Cel mai șmecher impresar din lume care să știe pe sistem! Îi găsește lui Fernando cântării toată țara și Fernando cântă la toți românii care știe să aprecieze valoarea adevărată! Sunteți actor? Poftiți! Sunteți actor? Deci am făcut filme porno pentru amatori! Ca Mihai Bendeac? Oarecum, dar el nu e încă chiar actor, adică am vrea să-l lansăm totuși în lumea filmului. Dar să vă lanseze în lumea filmului ca Fernando, se poate să facă filme cu vedetele de la Hollywood care Fernando știe și engleză și joacă cu Robert De Niro și cu Pacino. Am înțeles, da. Trebuie să completăm fișa pentru casting și am nevoie de niște date pentru asta. Data nașterii. Deci, data avortului... Nu e 1985, 1985, doamnă, băi, vorbește-mă, ne dau afară ăștia. Nu... Adresa. Adresa, Carasebeș, strada Inteligenței, numărul 1. Este un magazin de pâine, imediat după aia... Măi, ce număr? Numărul 1. Numărul 1. Nu e numărul 9? Nu este numărul 1, dacă vrei să pleci de la bărbatul tău, vii la adresa asta, sex oră la viteză! Hai, Fernando! Doamne, iertați-l, vă rog frumos. Iertați-l, el e foarte emoționat așa. Mă rog, experiența profesională. Aici lăsați-mă să răspund eu. Deci, clientul meu este cântăreț. M-a căsătorit cu bărbat tâmpit! Băi, Fernando, nu e nevoie. A fost invitat la o grămadă de emisiuni de televiziune. Aptitudini. Aha. Aptitudine, adică cu ce, nu știu, ce poți să faci, ce îndeletnicire ai, la ce te pricepi tu cel mai bine, poftim. Sex oră la viteză! Dragă, mă refeream la un dans, la o cascadorie, la călărie, ceva. La călărie? Da. Te călărește Fernando oră la viteză! Băi, Fernando, ne faci dracului de râs. Domnul impresar, haideți să o luăm puțin altfel, că văd că nu prea ne înțelegem. Văd că bate câmpii, domne. Dom'le, știi să dansezi? M-a căsătorit cu bărbat tâmpit, te-o spus să chită, uite, el te joacă cu păpușa. Doamnă, el are un stil de dans propriu, oarecum așa mai... Am observat. Mă rog, haideți să facem o probă și cu camera de filmare. Da, vină cu acest aranjez. Da? Pregătit? Sunt frumos! Băi, ești cel... Auzi? Da. Și te... Da? Da. Gata? Întoarce-te. Așa. E gata? Cu fața la mine. Imediat, să reglăm aici. Numele. Fernando să știe! Fără să știe. Fernando fără să știe! De la Caransebeș? De la Carasebeș! Că am înțeles că de acolo sunteți, din Caransebeș. E important de știut. Întorceți-vă puțin de profil. Da, lăsați mâinile jos, că nu suntem la... Din obișnuită, doamnă! Da, mi-am dat seama. Acum am nevoie de câteva expresii ale feței. Nu știu, să vedem cum ați fi supărat. Imediat. Da. Vesel. Așa. Trist. Nervos. Și acum melancolic. Ce e aia? Melancolic! Ce e aia melancolic? Adică așa, visător. Îndrăgostit. Îndrăgostit acum, cum spune domnul... Cuceritor. Gata, am terminat. Dar una? Așa. Bine, păi ce să vă spun, dacă prin absurd
apare vreun rol pentru... Așa, o să vă sunăm noi. Da. Dă-mi mâna! Mulțumim frumos, doamnă! Dacă prin absurd apare... Vă rog, nu e... Nu vi-am dat, e trucaj. Nu trebuia, la revedere. Luminița? Da? Vezi că trimit pe cineva la platou. E un băiețel, Fernando, de la Caransebeș. Ai grijă să nu ratezi șansa asta. Spotul ăsta la iaurt e șansa ta. Ai înțeles? Te faci, ajungi pe toate canalele de televiziune. Actor mare, mare! Ce faci? Deci Fernando nu te machează! Că Fernando nu e gay, e idolul la femei! Păi da, dacă nu vă machiezi, vă lucește nasul. Lasă te lucească nasul, că Fernando trebuie să lucească! Că este vedetă glamorous! Fernando, lasă-o, că așa se face la actori, să machează. Faceți-vă, doamnă, treaba acolo cum trebuie. Bună ziua! Bună ziua! Ioan Caranfilm, regizorul spotului, da? Da. Fernando, o să facem o reclamă la iaurt. Uite, dânsa este actrița noastră, domnișoara Anca Florescu. Bună ziua! Deci, mare bunăciune! Termână! Hei, să te lauzi acasă la măta și la tactu! Că faci reclamă cu Fernando, să știe! Da, Bun. e un vis împlinit. Sigur că da. Despre ce e vorba? Tu o să stai aici pe canapea și, nu știu, fregi menta, da? Și apare ea. Se așează lângă tine, Fernando, și atunci vreau să văd că-ți place de ea. Că te atrage, înțelegi? Bun, facem? Da! Atenție! Motor! Clac! 1 pe 1, turna 3 spot iogurt. Și acțiune! Stop! Ce faci, mă, băiatul? Ai spus să fragmenta! La modul figurat, Fernando, la modul figurat, adică stai pe canapea și nu faci nimic, înțelegi? Sau uite, poftim, nu știu, vorbești la telefon Cu cine? cu un prieten. Cu ce prieten? Nu mai vorbești la telefon. Fii atent, stai aici pe canapea și te gândești la ale tale, da? Bun. La ceva vesel. Mai trist puțin. A, așa, perfect. Și apare ea, Fernando, și în momentul ăla vreau să văd că-ți place de ea, că te atrage, nu? Ca femeie, înțelegi? Da, da. Visul tău ca femeie. Da. Da? Bun, hai! Atenție! Motor! Clac! 1 pe 1, turna 3 spot iogurt. Și acțiune! Stop! Ce faci, băi? Fernando! Fernando! Băi, animalule! Ai spus că îmi place de ea? Băi, în interiorul tău, așa, te atrage ca femeie! Reluăm! Băi, strici șansele. Concentrează-te! Bun. În cadrul ăsta, ea mănâncă iaurt. Vreau să-l desfaci și cu lingurița la înguros, înțelegi, provocator, Da. mănânci iaurt și să văd că-ți place, te hrănește. Da. Fernando, tu o vezi și ți se face poftă. Vrei și tu puțin iaurt. Și atunci îi ceri, dar ea nu vrea să-i dea. Îl refuză, politicos, drăguț. Și atunci tu încerci să-i furi. Ai înțeles? Improvizăm. Bun, gata? Pot să mă joc puțin cu el? Sigur că da, nu? sigur că da. Improvizație, improvizație, copii. Bun. Desfac iaurtul acum, da? Așa. Bun, Atenție! ok. Motor! Clac! Turna 3 spot iogurt. Și acțiune! Deci pare foarte bun iaurtul ăla! Îi dai și lui Fernando o gură! Nu-ți dau. Stop! Ăsta e ultimul cadru, da? Bun. Atenție. Replica ta, adică a fetei, este cel mai bun iaurt ecologic din Sascut. Fernando, și replica ta este să mănânc o porție, uite cam atât. Adică mult, da? Cu Da. bucurie. Da! Facem? Da! Hai! Doamne ajută! Motor!
Unul pe unul, turnat, 3 spot, iogurt. Clac! Acțiune! Cel mai bun iaurt ecologic din Sascut. Că mănâncă porție, uite, cam atât. I am very honored to receive this prize and thank you to the jury. Vreau să mulțumesc la toată lumea care, să știe, l-a sprijinit pe Fernando și la impresarul lui. Și vreau acum să știe toată România că Fernando face filme cu vedete din America. Văd că este în sală multe bunăciuni. Și spun lui Angelica Jolie că dacă Brad nu te bombardești de mine, vino la Fernando! Să știe! Se oră la viteză!